Scegli l'audio che se ti compartisc. Iau așez pe flele. Obligat să iubi. Dai, stăjănii, dai. Taki nosy mărățe. Unzo oko care n-avea spus. Oraz me. Neka dobro ni na stori me. Neka snuva me. Da se dalo duva me. Ja to me gotova da strešam. Me umišam. Jakim kasvam ti se da. Tempo iata. Naudiu că stai compact. Vremena, dogari se. Vreme să căzare la notat. Razete obiceante. Milkov, grehlie imate. Toni Dačeva. Ca să vreau trela. Pilcheria se capsi. This is hot. This is grace. Neka să podici la ușite. Amoma, podici. Anul ce le aduce Gazeta Sportului Mate T-Rex. Există videouri cu episoade noi nouțe care nu au fost difuzate la televizor. Toți copiii vor învăța lucruri noi despre lumea dinozaurilor în Spinosaurus Rex. Astăzi puteți să găsiți În 23 octombrie ai filmul Mama India, o magnifică poveste odă despre cultura și tradițiile indiene, la un preț excelent. Ultimul film al seriei, DVD Mama India, de joi 23 octombrie. Cel mai potrivit pentru viața mea.